Bun găsit la știri, mini-vacanța s-a terminat, iar drumul înapoi spre casă a fost unul extrem de lung. A fost aglomerație pe toate drumurile din țară. În județul Olt, la Colonești, s-a mers ori întregi bară la bară. Cu viteza Mercului s-a înaintat și pe Valea Prahovei, iar în aceste momente sunt o coloană de mașini pe DN5 dinspre Giurgiu, spre București. Cum se circulă în aceste condiții, aflăm de la domnul Alexandru Andronache, de la Centrul Infotrafic, în legătură telefonică directă cu noi. Bună seara! Bună seara, bine v-am regăsit. Da, așa cum a spus și dumneavoastră, începând de la miezul zilei până în prezent, valori de trafic foarte mari pe arterele rutiere principale, însă la început aș vrea să punctez un eveniment rutier în desfășurare. Pe drumul național 1, în zona localității Fughiu, s-a produs un accident rutier în care au fost implicate un autotren și două autovehicule, în urma căruia două persoane acuză dureri și sunt evaluate medical la fața locului, iar traficul rutier în zonă este oprit pe ambele sensuri. Da, a spus și dumneavoastră, avem valori de trafic ridicate chiar și în prezent pe autostrada A1 București-Pitești. Aglomerație pe sensul de mers către capitală, fiind formate coloane de autovehicule în mișcare pe raza localității Corbi, Marda și pe raza localității Ciorogârla. Dar, atenție, nu sunt accidente rutiere în desfășurare. La fel și pe autostrada Soarelui, trafic intens la intrare în municipiul București, începând din localitatea Fundulea, din județul Călăraș, către centura capitalei, nici aici nu avem evenimente rutiere în desfășurare. Continuă să fie trafic intens și pe Valea Prahovei, pe drumul național 1, pe sensul de coborâre către Ploiești, între stațiunile Predeal și Sinaia, dar și pe raza localității Comarnic, iar pe Valea Oltului avem de asemenea aglomerație pe ambele sensuri de mers, pe tronsonul cuprins între localitățile Călinești și Călimănești, dar și pe raza localităților Dumbrăvești, Drăganu, Olteni și Varea Ursului. S-a mers bară la bară pe drumurile din țară. Mini-vacanța de 1 mai și Paște s-a terminat, iar oamenii revin la muncă. Însă drumul spre casă nu a fost pe placul șoferilor, care au trebuit să se înarmeze cu multă răbdare. În județul Olt s-a circulat cu viteza Mercului, iar oamenii abia au putut înainta. Pantaloni scârși! Stațiunile de pe Valea Prahovei au fost principala destinație a românilor de sărbători, iar drumul spre casă a fost unul extrem de lung. Zonele cele mai aglomerate de pe Valea Prahovei, unde s-au format coloane de mașini, au fost localitățile Predeal, Bușteni și Comarnic. Trafic intens a fost și la Vama Giurgiu, asta pentru că mulți dintre români au ales să petreacă sărbătorile la vecinii bulgari. Polițiștii au fost la datorie și le-au recomandat șoferilor să aleagă rutele ocolitoare.